Homo Magicus, camuflări, mistere, soteriologii. Este noua mea carte apărută de curând la editura Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași. Teza principală a cărții mele pleacă de la interpretarea dată de Ioan Petru Culianu magiei. Astfel, pentru Culianu, magia nu era o artă satanică, diabolică, care merită expulzată la coșul de gunoi al istoriei. Dimpotrivă, istoricul român al religiilor a înțeles într-un mod rafinat, subtil magia, plecând de la filozofia renascentistă, Marsilio Ficino și Giordano Bruno în mod special, și a încercat să-i regăsească locul în societatea modernă, în viața noastră de zi cu zi. Altfel spus, magia ar fi un joc subtil de fantasme care creează uneori manipulări în masă, manipulări în grup, manipulări chiar individuale, personale. Mi-am asumat această teză și am încercat să regăsesc de pildă magia în întâlnirea pe un plan imaginar dintre un muritor, un profesor universitar și o făptură mitologică, o sirenă, așa cum apare această întâlnire descrisă într-o admirabilă poveste de dragoste de către scriitorul italian Giuseppe Tomasi de Lampedusa. Novela celebră se numește Elegea sau Profesorul și Sirena. Eu am plecat de la acest text și, inspirat fiind și de jurnalul lui Culianu privind Mahaparinirvana, adică ultimele clipe ale lui Mircea Eliade, am încercat să văd cum lectura într-o limbă clasică străveche, în limba greacă, poate crea o realitate subtilă, o realitate apropiată de cea a lumilor de smarald din străvechile mitologii analizate de Culianu, dar o realitate foarte reală, o realitate foarte vie, foarte prezentă în viața multora dintre noi. Altfel spus, lectura într-o limbă străveche poate produce întâlniri miraculoase, cel puțin pe un plan imaginar. Și în felul acesta am scris un eseu despre magia lecturii și lumile alternative. Apoi am încercat să regăsesc fantasmele magice în opera unui celebru filozof german, este vorba de Hegel. Am cercetat anumite texte ale filozofului german și am văzut că magia era interpretată în conformitate cu reprezentările și înțelesurile comune ale timpului. Totuși, Hegel vine cu o noutate și anume aceea că magia conferă primele determinații conștiinței în drumul ei de la conștiință în sine la conștiința pentru sine. Și am încercat, pe cât a fost cu putință, să urmăresc o parte din acest excurs hegelian și să prezint și destinul post-hegelian al magiei, cum apare el în viziunea unor cercetători, a unor intelectuali. Am mai folosit în cartea mea magia în sens de fascinație, atracție neobișnuită și m-am referit în sensul acesta la două religii seculare foarte actuale la modă în lumea occidentală. Este vorba de corectitudinea politică și mișcarea UEC. Eu le-am considerat și le consider în continuare ca fiind mai mult decât simple ideologii marxiste sau neomarxiste. Eu consider că sunt până la urmă religii seculare pentru că preiau simboluri, teme, mituri din creștinism, le desacralizează și le instrumentează manipulând deseori mulțimile sau manipulând așteptările noastre comune. Am încercat, altfel spus, să văd în ce măsură aceste teme, clasice de altfel, se regăsesc în viața noastră extrem de actuală. Apoi, m-am referit la magie în sensul reactualizării unei cercetări științifice mai profunde, adică interdisciplinare. Am luat în atenție cazul atomului și m-am oprit la cartea a 4 colegi universitari care au propus până la urmă un proiect al științei totale care vizează înțelegerea esențelor ultime ale realității. În cazul de față este atomul. Această cercetare fizică, matematică, literară, mitologică, filozofică asupra atomului mi-a amintit
de proiectul științei totale, așa cum îl visa la timpul său Isaac Newton, numit de Eliade ultimul savant al Europei care a încercat să îmbine discipline spirituale clasice, vechi, respectabile, cu cercetarea empirică, cu studiul de laborator actual. În carte veți mai întâlni apoi două eseuri, cred eu, foarte percutante, care nu ne pot lăsa indiferenți. Primul dintre ele se referă la tema vieții de după viață, la psihanodie, cum îi spunea Culianu, adică la scenariile călătoriei sufletului în lumea de dincolo. M-am referit mai precis la o carte celebră din anii 70 a secolului trecut, a lui Raymond Moody, Life After Life, Viața după viață, dar am prezentat și cercetările mai recente ale lui Raymond Moody și a echipei lui privind cazurile de moarte clinică, privind experiențele la limita morții. Noutatea eseului meu stă în faptul că lumea de dincolo, pe care unii dintre noi o putem vizita în situații de limită ale vieții, este până la urmă o realitate multidimensională. Este o realitate enigmatică, este o realitate care poate fi doar parțial intuită și înțeleasă. Cel de-al doilea eseu se referă exact la acest subiect, la cea de-a patra dimensiune. Tema celei de-a patra dimensiune a fascinat fizicienii, matematicienii, artiștii, filozofii, teologii, e adevărat, în timpurile mai vechi. Astăzi însă ea nu a fost uitată și am plecat de la un text foarte recent, scris acum 3 ani de zile de către un profesor de la o universitate din Marea Britanie, veți vedea precis despre ce este vorba, l-am invocat chiar în deschiderea eseului, care susține că lumea noastră tridimensională, obișnuită, deseori se intersectează cu realități stranii, multiple, multidimensionale, cu lumile alternative. M-a ajutat foarte mult în acest sens un capitol special din ultima carte a lui Ioan Petru Culianu, intitulată Călătorii în lumea de dincolo. Acel capitol se referă la a patra dimensiune, așa cum apare în religiile lumii și în interpretarea unor oameni de știință. E bine, noutatea pe care o propun în acest eseu este aceea de a interpreta anumite viziuni mistice din creștinism ca fiind până la urmă forme de accedere la cea de-a patra dimensiune. Apoi am cercetat jurnalul și memoriile lui Carl Gustav Jung și am regăsit acolo vise și experiențe stranii ale celebrului psihanalist care pot fi înțelese ca forme de accedere limitată la universul straniu cu mai multe dimensiuni al lumii de dincolo. În sfârșit, am regăsit motivul lumilor multidimensionale și în literatura fantastică a lui Mircea Eliade, dar și în cea științifică. Vă propun analiza a 3 texte eliadești prin grila aceasta a lumilor multidimensionale. Nu am ocolit nici înțelesul obișnuit, comun al magiei. Și în sensul acesta m-am referit la o cercetare exemplară a colegei mele Camelia Burghele, și anume cea care urmărește odiseea trecerii de la magie, înțeleasă ca o disciplină spirituală respectabilă în timpurile premoderne și chiar în timpurile moderne, supraviețuind în multe spații din Europa, Asia și întreaga lume, la magia actuală, care, pe bună dreptate, este prezentată și înțeleasă într-un registru negativ. Pe scurt, clar, simplu și românește, am urmărit trecerea, cum spune Camelia Burghele, de la vrajă la vrăjeală. Un excurs, o analiză a implicării magicului în viața noastră personală, în viața noastră profesională și, până la urmă, în existența fiecăruia dintre noi. Veți mai întâlni în această carte și prezențe ale magiei care supraviețuiesc camuflate unde nu te aștepți, și anume în fenomenul politic și în cadrul noilor tehnologii. Unul dintre textele cărții, un eseu la care țin foarte mult, pleacă de la teza lui Ioan Petru Culianu că magia supraviețuiește astăzi în disciplinele socio-umane, inclusiv în noile tehnologii, și în felul acesta eu am încercat să regăsesc anumite fantasme magice
Într-un eveniment politic relativ recent, este vorba de prima alegere a domnului Klaus Iohannis ca președinte al României. Și în felul acesta am înțeles și interpretat alegerea lui Klaus Iohannis ca fiind un proiect de manipulare magică a PSD-ului ratat. Până la urmă, efectele s-au întors împotriva acestui partid politic și plecând de la Giordano Bruno de vinculis in genere, despre legături în genere, și de la interpretarea dată de Culianu Magiei, am încercat să înțeleg cum a funcționat acest joc subtil al fantasmelor într-un eveniment politic din România anului 2014. Nu în ultimul rând, m-am referit la regăsirea unor motive și vise străvechi ale magiei în noile tehnologii auto. Trimiterea precisă este la modelele ultime oferite de BMW sau de Mercedes privind mașina care își schimbă înfățișarea, culoarea, mașina care răspunde la comanda șoferului, mașina care vede în ghilimele în viitor, care poate fi chemată cu vocea din parcare, la taxiurile zburătoare prezentate zilele acestea la o expoziție auto din Paris și așa mai departe. Este, cred eu, un text realmente incitant, provocator, care ne pune pe gânduri și ne determină în cele din urmă să dăm dreptate lui Ioan Petruculianu, în sensul că magia supraviețuiește în viața noastră și o putem regăsi acolo unde nu ne așteptăm. În sfârșit, tot în registrul acesta al magiei am încercat să interpretez două miracole din viața Sfântului Haralambie. Textul ultim al cărții mele se referă la magia miracolului și arta de a ne duce crucea. Cred că miracolul ține de datele iraționale ale naturii umane și le-am analizat plecând de la un text clasic, Limitele interpretării, scris de Umberto Eco. Apoi am încercat să interpretez și să înțeleg ceva din magia, în ghilimele, miracolului lui Sfântului Haralambie, plecând tocmai de la ideile lui Umberto Eco. Mai mult decât atât, magia în sens de atracție, de fascinație, de mister, se regăsește și în viața noastră personală din ultimii ani. Cu alte cuvinte, partea ultimă a cărții mele se referă la perioada pandemiei și la modul în care fiecare dintre noi am încercat, unii poate am reușit, alții mai puțin, să ne ducem crucea. Ce înseamnă a ne asuma și a ne duce crucea? În ce măsură am făcut loc posibilității miracolului în viața noastră și mai ales cum am făcut față acestei întâlniri neobișnuite. Unii dintre noi poate că suntem pregătiți să facem față unei asemenea stranii întâlniri, alții dimpotrivă poate suntem atrași și fascinați de scenariile conspiraționiste. Am subintitulat, dacă vreți, ultima secvență din cartea mea, Magia scenariilor conspiraționiste, și m-am referit la majoritatea interpretărilor oferite pandemiei virusului SARS-CoV-2 și modului în care noi, într-un registru spiritual, cultural, în mod special creștin, încercăm să ne asumăm valabilitatea sau falsul acestor scenarii. În concluzie, Homo magicus, înțeles plecând de la teoria lui Ioan Petruculianu, nu este o entitate care a dispărut în lume. El nu a murit, el supraviețuiește camuflat în fiecare dintre noi. Uneori răbufnește în viața noastră surprinzător, neașteptat, ne domină. Este incitant și realmente folositor din punct de vedere spiritual lectura acestei cărți, pentru că ne ajută să ne înțelegem mai bine pe noi înșine și să înțelegem mai profund lumea în care trăim.